Bună ziua tuturor! Sunt Părintele Mihai Negrean, părinte ortodox, îngrădit de erezia ecumenismului, având ca vârf de lance pseudosinodul din Colinvari, Creta, 2016. Slavă ție, Dumnezeul nostru, nădejdea noastră, slavă ție! Lămuriri datorate. De ce am luat această atitudine de a mă opune minciunii sinodului din 2016? Pentru că așa mi-a spus conștiința. Pentru că nu s-a mai putut altfel. Ce se întâmplă cu viața mea acum și cu a familiei mele implicit, oare ce-or fi cu copiii mei, nemai mergând fizic la un locaș de cult, după arhi cunoscuta practică? Nu se întâmplă nimic grav și nici decât ceva deosebit bună oară. Noi slujbele ne le facem acasă, în casă personală. Să știți că copiii au conștiința că sunt în biserică, că fac parte din Biserica lui Hristos. De ce am luat atitudinea asta de a ne separa, dar nu în scopul de a avea o nouă biserică, ci din contră, după îndemnul apostolului, osebiți-vă și ieșiți din mijlocul lor și eu voi fi Dumnezeu vostru și voi veți fi poporul meu. După acest îndemn, și cu dureroasă încurajare, adică dureroasă pentru noi, de a fi din lume, lumea ar iubi pe al său. Dar pentru că nu sunteți din lume, lumea nu iubește pe al său. Pentru că eu v-am ales pe voi din lume, zice Hristos. Acolo-i cheia înțelegerii acestui act. N-ai cum să fii înțeles de lume. N-ai cum să fii înțeles de lume. Lumea este a cărnii. Cei care trăiesc conform lumii, conform cărnii, n-au cum să înțeleagă pe cei care trăiesc conform Duhului. Pentru că Duh este Dumnezeu și cei ce se închină lui Dumnezeu se închină în Duh și în adevăr. Bun. Niște lămuriri datorate. Am spus că ar fi astea ce aș vrea să vă vorbesc astăzi. Uite, niște lămuriri datorate ca să înțelegem mai bine cum stă treaba. Vis-a-vis și cu acțiunea pe care am avut-o eu și cu întreaga mea familie. Bun. La mincinosul sinod din Creta, simplu spus pe înțelesul tuturor,
s-a schimbat raportul dintre Hristos și biserică. În ce sens? Noi spunem clar, după modelul învățăturii apostolice, că Hristos este capul bisericii și biserica este trupul lui Hristos. Fiecare, altoiți fiind pe trupul lui Hristos, pe butuc care e Hristos, la fel cum se altoiesc mlădițele, prin botez. Deci prin botez suntem altoiți și beneficiem de sevele lui Hristos. La fel cum o mlădiță e altoită pe un butuc și beneficiază de seva acelui butuc și crește și se dezvoltă și rodește. La fel și noi. Prin botez suntem altoiți pe trupul lui Hristos și beneficiem, dacă vrem, că e benevol și liber, de aceste seve. Bun. Mântuitorul mai departe ne spune, eu sunt butucul, voi sunteți mlădițele. Orice tatăl meu, zice, este grădinarul. Orice mlădiță care n-aduce rod, tatăl o taie și o aruncă în foc. Și tatăl pe cele ce aduc rod le îngrijește și mai mult și le face să rodească. Bun. Exact asta am vrut și noi și vrem și noi. Noi nu vrem o altă biserică, noi nu vrem de fapt nici nu se poate înțelege o altă relaționare cu Hristos. Nu se poate înțelege treaba asta. Noi vrem relaționare cu Hristos. Vrem să fim biserica Lui, să fim poporul Lui cel Sfânt. Unii s-ar putea indigna acum. Numai voi sunteți. Uite, și tocmai de-aia suntem anti-ecumenism, anti-amestecul ăsta de toate religiile, pentru că explicația e simplă. O să vă explic ca să înțelegeți toți. Și este foarte simplă explicația. Dacă cei care sunt ecumeniști, nu ecumenici, ci ecumeniști, spun că toate religiile bunoare, toate credințele converg în aceeași direcție, duc în aceeași direcție, adică la Dumnezeu, uite că argumentul contra e unul foarte simplu, foarte pe înțelesul tuturor și nu cred că ar fi persoană care să nu-l înțeleagă, ceea ce o să spun în continuare. Și anume, prin astfel de afirmații se aduce batjocură și ofensă și ce mai vreți voi actului de întrupare a Fiului lui Dumnezeu. Pentru că ni se spune că la plinirea vremii Fiul lui Dumnezeu s-a încarnat, adică a luat trup. În limba greacă, exact asta spune, s-a încarnat, a luat carne. Deci a luat ceea ce suntem noi, chip omenesc, fire umană, ca să ne arate calea. Întrebarea este, dacă toate căile erau bune, ce rost și ce rol mai avea sau ar mai fi avut ca Fiul lui Dumnezeu, a doua persoană a Sfintei Triade, să vină, să ia chip de om ca să ne arate nouă calea. Ca pe urmă și Apostolul Pavel să ne spună, fiți următori mie, după cum și eu sunt următorul lui Hristos. Deci asta e calea. Vedeți? Bun. Cu alte cuvinte, cei care susțin asta spun așa, că întruparea Fiului lui Dumnezeu în persoana lui
Iisus Hristos, Dumnezeu desăvârșit și om desăvârșit, nu-și are rostul. Nu-și găsește nicio justificare. Vedeți? Aceasta este problema. Însuși Hristos ne învață că nu există decât o singură cale. Vă aduceți aminte întâlnirea Mântuitorului cu femeia samarineancă la fântâna lui Iacov, în Samaria? Vă aduceți aminte? Femeia îl întreabă: voi, evrei, spuneți că este bine să te închini la Ierusalim, în templu. Noi și părinții noștri ne rugăm pe muntele Gerizim, în templul nostru aici. Și Hristos desparte foarte clar apele. Delimitează foarte clar lucrurile. Nu se ferește, nu este corect politic. Hristos spune clar. Și vă aduceți aminte. Iertați-mă că îmi îngăduie să vă readuc eu aminte, dar eu sunt ferm convins că voi cunoaște Scriptura pe din afară. Hristos îi spune: voi vă închinați la ce nu știți. Noi ne închinăm la ce știm. Pentru că mântuirea de la evrei este. Sau prin evrei, adică prin ceea ce țin evreii ca și credință. Asta e ideea. Și zice Hristos continuare: dar vine vremea, și acum este. Uite că de fapt aici e vremea. Când adevărați închinători se vor închina Tatălui în duh și în adevăr. Adevărați închinători se vor închina Tatălui în duh și în adevăr. Ați înțeles care e ideea? Deci, asta vrem și noi. De-aia am luat atitudinea care am luat-o. Pentru că altfel nu se mai poate. Înțelegeți? Altfel nu se mai poate. Cineva mă întreabă dacă voi fi la Nicula la liturghie. Nu voi fi la Nicula la liturghie, pentru că niciunul de la Nicula sau care vor fi acolo, sau nu că dacă ar fi vreo unul m-aș duce, n-am ce căuta acolo. Pentru că dacă acolo nu sunt oameni care mărturisesc adevărul, ce fac? Compromit tot ceea ce am făcut până acum? Și asta nu înseamnă o încrâncenare și o îndârjire din asta nebunească. Dar nu poți. Lumina cu întunericul și așa mai departe. Nu le poți amesteca. Așa. S-au întâmplat lucruri și se întâmplă. Nu vedeți că... Ia analizați un pic cu lucrurile. Din 2016 galopează niște lucruri într-o direcție care nu-i bună. Zilele astea a murit... De ce spun că a murit? Pentru că a murit. Era mort înainte să moară, de fapt. Domnul Ion Iliescu, fost președinte al României după decembrie 89. Bun. Omul declarat ateu, agnostic. Da? Bun. N-am urmărit cu foarte mare interes, cu așa. Dar am văzut niște postări, niște filmări și așa mai departe, de la mormântarea dânsului. Mormântare făcută cu sobor de preoți și cântăreții Patriarhiei. Cum e programul de spovedit acolo, nu știu. Eu nu sunt de la Nicula, eu sunt preot căsătorit, am familie, am copii, am 6 copii. Nu mă mai întrebați, eu nu sunt călugăr. Unii mă mai întreabă că de ce port uniformă de călugăr. Și am întrebat să-mi explice și mie care e uniforma de călugăr, să înțeleg și eu la ce se referă el uniforma de călugăr. În fine, ca să înțelegem o treabă.
Noi nu mai înțelegem rostul slujbelor, pentru că nu înțelegem rostul nostru în biserică. Cine suntem noi? Ce relaționare avem cu Hristos și ce relaționare trebuie să avem cu Hristos. Ca să înțelegeți mai bine niște lucruri, vă recomand 2 filme. Ostrovul și Preotul. Uitați-vă la filmele alea 2. O să înțelegeți mai multe decât o să vă explic eu acum în 5 minute. Uitați-vă acolo. De ce e o problemă foarte, foarte mare? Pentru că Patriarhia Română, nu numai Patriarhul, toată Patriarhia, toți episcopii, că niciunul nu vedem unul reacționând. Prea fericirea voastră, Părinte Patriarh Daniel, nu putem face treaba asta. Nu putem, n-avem cum. Omul s-a declarat ateu toată viața. N-avem cum să-i facem înmormântare acum, slujbă de înmormântare. Unul la mână, e un abuz din partea noastră, pentru că omul nu a vrut niciodată cu Dumnezeu și noi îl băgăm cu deasila, cum ar veni? Impropriu spus băgăm. Adică îl forțezi la ceva. E ca și când omul încă e viu, dar tu îl forțezi să facă un lucru. E un abuz. Și 2 la mână, nu se înțelege ce e slujba mormântării. Oamenii înțeleg că slujba mormântării e o slujbă de mijlocire. Că îl rugăm pe Dumnezeu să-l ierte pe cutare, să așa. Omul, de multe ori, neavând nicio treabă cu Dumnezeu în viața asta. Nicio treabă, nicio legătură, nicio tangență. Adică nu s-au întâlnit nici măcar tangențial. El n-a fost conștient. Probabil s-o fi întâlnit tangențial cu Dumnezeu, dar el n-a fost conștient că ce e acolo. Să-i faci slujbă de mormântare, asta arată un mare, mare declin și o mare, mare cădere a Bisericii Ortodoxe din România. Să trimiți tu sobor de preoți și cântăreții Patriarhiei să face slujbă de mormântare, numai pentru că a fost președintele României. Chiar e prea bătător la ochi. E prea bătător la ochi. Pentru că slujba de mormântare, toate dintr-o slujbă de mormântare converg într-acolo. Recunoașterea oficială. Recunoașterea vieții de sfințenie a celui care a murit cu trupul. Asta e slujba de mormântare. Poftim. Șoc și bombă, așa-i? Pe voi. Nu-i nicio mijlocire. Pentru că să spui cu sfinții odihnește Hristoase. Nu e o chestie de a-l forța pe Hristos să-l bage și pe ăla în rai. Bună oară. Ci e o chestie că tu recunoști viața lui de sfințenie trăită în viața asta pământească și că el merită acum să stea alături de sfinți. Nu? Veșnica lui pomenire. Uite că vă demonstrez că nu-i veșnică pomenire. În sensul cum înțelege lumea. Veșnică pomenire. Și te pomenesc până la a 4-a generație, că pe urmă uită de tine. Stră, bunicul, nu mai știu cine a fost. Sau cunosc bunicii, străbunicii, poate străbunicii. Poate. Ei, uite că nu-i veșnică pomenire. Dar când spui pentru rugăciunile sfinților părinților noștri, adică a celor care au dus viață într-o sfințenie înaintașii ai noștri, uite că îi pomenești pe toți. Că nu e nominal cu numele. Ci spui pentru rugăciunile sfinților părinților noștri, a celor care sunt înaintașii noștri. Ia ca veșnica pomenire. Nu? Ia ca veșnica pomenire. Dar noi nu mai înțelegem nici termenii, nici scopul pentru care se face un anume demers, o anume acțiune.
Nu? Și poftim declinul și decăderea Bisericii Ortodoxe din România. Vai și amar. Pentru că în 2016, dacă l-au trădat pe Hristos, recunoscând că Hristos are mai multe trupuri, deci un cap poate să fie cu mai multe trupuri, transformând, nu știu, într-un monstru, adică impropriu nu l-o transforma, că n-ai cum te atinge de Dumnezeu să-l modelezi tu. Ci e problema de raportare, ceea ce cred eu despre Dumnezeu, ceea ce afirm eu despre El. Uite că ei efectiv se îndepărtează de Dumnezeu. Și pe urmă au acțiuni de genul înmormântare cu sobor de preoți și cântărețe patriarhiei la un ateu. Fie el și președintele României. Să fie sănătos, că noi avem treabă. Zice cineva, oamenii au făcut coadă la moaștele lui Ion Iliescu. Fiecare ce vrea, nu contează. Nu mă interesează treaba asta. Că unii lor aprecia sau... Da, ok. Dar tu, ca patriarh și ca sinod al BOR-ului, ce faci? Dormi? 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 Deci cu tremurător. Fiule, arată-mi din fapte credința ta. Nu? Fapte nu înseamnă construirea de catedrale. Construim catedrale. Dar în catedralele alea coboară Duhul Sfânt. În catedrale pun doar niște întrebări. N-am tras nicio concluzie. Pun doar niște întrebări. În catedralele alea coboară Duhul Sfânt. În catedralele alea coboară Hristos la noi. Noi îl dorim pe Hristos să vină la noi, în fiecare liturghie. Sau doar construim cu sclipici, cu aur mult, cu... Uitând că spune, Dumnezeu nu locuiește în temple făcute de mâini omenești. Alea sunt locașurile special concepute ca noi să ne manifestăm bisericitatea, adică să ne adunăm împreună cu un scop de a-L chema pe Hristos la noi în fiecare liturghie. Hopa! Nu? Ați văzut cum se schimbă mentalitatea? Cum se schimbă înțelesurile? Un popor își găsește capătul drumului în momentul în care nu mai există sceptru și povățuitori. Știți la ce se referă asta? Sceptru. Cine ținea sceptru? Liderul politic, ca să vorbim în termeni actuali. Și povățuitorii cine erau? Cine erau povățuitorii? Prorocii, profeții. Iereii Vechiului Testament erau povățuitorii, care trebuiau să povățuiască poporul pe calea lui Dumnezeu. Nu vedeți în ce hal e țara noastră? Haos, haos. Imaginați-vă. Aici ar putea fi raiul pe pământ. Raiul pe pământ. Recent am trecut prin Europa de Vest până în casă. Am unul în toate țările. 1, 2, 3, 4, 5, 6 țări până la noi. Și vă spun că țara noastră, cu o conducere bună, ar fi raiul pe pământ. Fără să ne facem ca gorila cu palmele pe piept că grădina Maicii Domnului. Da, grădina Maicii Domnului, dar în grădina Maicii Domnului să se facă ceea ce avea Fiul Maicii Domnului. Ia ca așa.
Da, dragilor, lămuriri datorate. Câteva, nu au fost toate. Să aveți parte de bucurii, să căutați pe Dumnezeu, să căutați pe Dumnezeu. Să căutați pe Dumnezeu. Strigați-L noaptea, vă treziți din somn, mergeți la baie. Căutați-L pe Dumnezeu, cereți-L pe Dumnezeu. Vreau să te cunosc, Doamne, vreau să te cunosc. Nu vreau să trec din lumea asta, adică să mor și să nu te cunosc. Că Sfântul Simeon, nou teolog, spune clar, cine n-a văzut pe Dumnezeu în viața asta, nu-L va vedea nici dincolo. Lucrurile sunt foarte tranșante, foarte tranșante. Așa că să mai lămurim o treabă, ce înseamnă sfânt. Că și noi avem așa o chestie din asta mitică, în mitologie, sfânt, e ăla care nu mănâncă, nu bea, nu plutește, zboară prin... Băi, toate astea, de a nu mânca 40 de zile, de a nu bea nu știu ce și nu știu cât, de a zbura prin aer ca Sfântul Maxim Capsocalivitul, de a trece pe spinarea crocodilului Iordanu sau diferite râuri, de a etc. Sunt făcute de Dumnezeu, nu de noi. Nu de noi. În ceea ce privește pe creștini. Că ceea ce îl privește pe yoghin, sunt făcute de draci. Să știe. Da? Ne explicați cum ne putem da seama noi, oamenii de rând, cum putem ști dacă în parohia noastră s-a infiltrat ecumenismul. Păi întrebați-vă preotul. Părinte, tu cum consideri că e biserica? Cum crezi? Hristos are o singură biserică și anume cea ortodoxă? Hristos... Și dacă vezi că începe și bâlbe, păi că și catolicii și cealaltă ramură, că... gata, s-a împuțit treaba acolo, deja. Un om care știe să-ți explice și îți spune frumos că Biserica Ortodoxă este... Când mă refer la Biserica Ortodoxă, nu mă refer toți cei care se autodenumesc ortodoxi. Ei cugetând bună oară eretic. Pentru că acum în România avem un sinod care se numește ortodox și lucrează harul prin ei într-o măsură, dar ei sunt eretizanți. Ei împrăștie erezie. Nu sunt condamnați de un sinod, dar ei promulgă, ei împrăștie erezia în biserică. Da? Deci ei sunt eretizanți. Prin asta să și înțelege ceea ce Sfântul Meletie al Antiohiei a pățit bună oară. Că noi nu înțelegem și multă lume întreabă, apropo de lămuriri datorate, multă lume întreabă, bun, dar tu ai fost hirotonit de un episcop care a fost la Creta, care a fost șeful delegației române în Consiliul Mondial al Bisericilor, etc. Bun. Vedem că Sfântul Meletie a fost, scrie aici în cartea asta, dacă o să o citiți care o aveți sau ascultați filmulețele pe care le-am făcut, că ereticii arieni l-au ales pe Meletie și l-au pus episcop de Antiohia, dar Meletie și-a arătat ortodoxia. Oricum, cum înțelegem chestia asta? Adică cei care erau în biserică, dar erau eretizanți, l-au ales pe Meletie. Hai să spunem pe Meletie episcop de Antiohia. Și Meletie, după ce a fost pus episcop, și-a arătat ortodoxia. Adică și-a arătat. Nu că până atunci nu și-ar fi arătat-o. Dar s-a opus lor pe față. Clar. Așa se întâmplă cu mulți. Bună oară. Asta este ideea. Așa.
Deci, așa cercetăm noi pe ce linie mergem. Întrebând preotul parohiei noastre, părinte, dumneavoastră, cum credeți? Care e raportul între Hristos și Biserică? Care e raportul între noi și Părintele nostru duhovnicesc? Pentru că e foarte important ca noi să avem un Părinte duhovnicesc. Noi să ucenicim la un Părinte duhovnicesc. Dacă nu avem ucenicie la un Părinte duhovnicesc, nu putem să spunem ca Apostolul Pavel că suntem urmașii respectivului Părinte, după cum Părintele altuia și așa mai departe. Apostolul Pavel ne îndeamnă clar: fiți următorii mei, după cum și eu sunt următorul lui Hristos. Adică urmați-mă. Preluați de la mine felul de a fi, de a pune problema și așa mai departe. Asta zice Pavel cu alte cuvinte. Vedeți? Bine, dragilor. Să aveți parte de bucurii, să aveți o după amiază plăcută. Nu uitați, cereți-L pe Dumnezeu, căutați-L pe Dumnezeu. Nu vă mulțumiți niciodată îți bine cum îs. Că ne avertizează celui ce stă să ia seama, să nu cadă. Celui ce îi se pare că stă. Dar numai dacă ți se pare că am ajuns la un nivel, la un plafon, ok, sunt bine așa cum sunt. Nu vreau să mai evoluez, să mai cresc, să mai ridic nivelul. Zice clar, aceluia căruia îi se pare că stă, să ia seama să nu cadă. Pentru că nu pot să fie așa. Da, latinul cugetătorii, filantropiștii, da, ăștia sunt la noi. Să nu vi se pare că dacă e mare filantrop, adică e mare milostiv, gata, e și perfect ortodox. Sunt destui care nu sunt ortodoxi și sunt foarte milostivi, sunt foarte filantropi, sunt foarte atei bunoare, sunt mult mai morali decât mulți ortodoxi. Mult mai morali. Și sunt atei. Bine, nu mai întind și eu discuția. Rămâne să meditați la ceea ce am discutat până acum. Discutat. Impropriu spus discutat, că am vorbit numai eu. Să aveți parte de bucurii.